Bună, dragilor! Astăzi ne vom juca Roblox Hide and Seek cu surioara mea. Salut! Ne vom juca Hide and Seek pe Roblox și cu sora mea. Nu vă zic numele. Poți să-mi zici, Nani. Nani. Și puteți ei Să știți că a durat foarte mult până au convins ca să mă joc cu ea. Da. Deci dați like acolo că eu Da. n-am fost de acord ca să mă joc jocul ăsta cu ea. Eu n-am fost de acord să mă joc Roblox cu ea, să apară în clipurile ei. Da. Aparent m-au convins, eu știu. Nani, Nani, dacă... Ius, bro! Dar să nu mă prinzi pe mine, te rog. Ei, nu trișăm. Eu Bine. vin. Bine. Trebuie să ne ascundem. Vorbește cu ei, vorbește cu ei. Hai să ne ascundem de ea, dar nu zicem unde ne ascundem. O să știți voi, eu știu locul ăsta, din cap știu eu locul ăsta. Mă uit mereu la Hide and Seek și nu mai m-am jucat de mult și de-abia am convins-o să se joace cu mine, dar nu știu unde să mă ascund. Nu mai am mult timp. Hai. Eu știu unde să mă ascund, nu zic. În partea aia. Să-ți lași muzica de pe fundal. Dar n-aveam cum să nu ne jucăm fără muzică, nu? Of course. Temperatură ai. Stai să dau cu avantaj. Move, ce temperatură ai. Lasă că spargi geamul. Oh my god. Hai că eu te caut. Oh my god. Încă nu m-am ascuns. Nu-mi pasă, eu știu. Oh my god, aici știu. Așa mă ascund aici. Nu-ți spun unde e. Nu știu să-mi spui că te-am văzut. Hehe. Oh, nu! Vorbește acolo. Vezi și vezi de treabă. Vorbește acolo să nu te plictisești. Am căzut. Aha, deci tu erai. Nu mai mă găsesc în viață. Uite-te la ăsta. Bro. Hai să ne uităm pe camere, dar am uitat unde-s camerele. De ce te-au făcut urs? Eu am vrut să fiu urs. Păi cum vrei să fiu? În viață nu mai mă găsește? Eu am dat bani pentru asta. Uite-l! La. Vreau să-ți spun ceva. Unde e un om? Acolo pe masă, într-o floare, te bagi în floare și acolo e un om. Te teleportează pe un dulap și acolo e un om. Deci e bună. Pe masă. Pe masă. Pe masă, dar stai să-l iau gen pe ăla. Păi, pe masă-i. Bine. Gen, mă duc bine, nu? Da. Nu pe masa asta, pe masa aia. Pârli la fa, să nu bagi de... Băi, nu pârlit, că doar nu pârlești. Ce, te pârlești ca pe porc? Eu cred că... Uite pe aia. Ți-am zis. Nu mi-ai zis, că nu m-am dus pe colo pe ne-ai zis tu. O sărit. Foarte bine o făcut. N-am zis nimica. O să mă găsească pe mine. Bro! Dar tu nu mă găsești. Deci eu nu o să fiu găsită de zori, mi-am viac. Cred că ești aproape. Da, de unul. De mine nu. Oricum, dacă vreți să mă faceți la prieteni, eu sunt activă mereu pe Roblox, nu chiar mereu, că mai fac videouri. Să vă dau numele meu de pe Roblox, mâncare de porc, toată lumea știe, v-am zis de 100 și de mii de ori. Scrieți-mi cum vă cheamă, pe voi vă fac la prieteni, voi mă acceptați și ba! Mama. J.
Da, da-mi-l, da-mi-l, Nu gen. pot, da? Mă bucur că nu o să mă găsești. Amu, sunteți doi? Nu, ce? A, că ai găsit unul. E, mai ai 8 de găsit până îi găsești după ceilalți 8. Dar tu de unde știi că s-a ascuns o persoană acolo în baza cu flori? Păi, am fost și acolo, dar m-am mutat în locul că... Așa. Că era încă unul. Ia! Am văzut unul! E acolo la dulap! E la dulap! E la dulap! La dulap! Hai, nu mai urla! Că vreau să prind pe el. Nu! Ui! No! No! Pierdui, no! Vini, poate... Yay! Nu m-ai găsit! Eram acolo sub dulapul ceala! Eu m-am văzut pe mine că când te-am văzut pe tine! Ia. Da, da, da. Ce picăm? Oh. Hai, te rog să pic eu să o caut pe sora mea. Promit că nu mă uit, nu trișez, că noi amu suntem în aceeași cameră. Da. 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 Dacă pic tot eu, trebuie să mă arunc. Zici pământ. Nu. Yes! Ne ascundem în... adică nu mai. Lasă. Stai să vedem, te ascunzi cu mine. Stai să vedem. Ce pic. Asta mai s-a jucat și știe mai bine decât mine jocul ăsta. Asta o ieși de pe joc. Sune bună. Tan, tan, tan. Oricum ia asta. Și am vrut să vezi că pică iară Asta lui. iar o intrat în film. Pot să zic numele de pe Roblox. Zi Nani. Nani. Bine. Iară, să vezi că turba Nani dacă pica iară e. Unde ne ascundem? Haide cu mine. Vezi că am sărit. Vii cu mine, ne băgăm în apă. În apă ne băgăm. În apă! Vrei să facem baie? Că și n-am, nu mai am spălat piscina aceea de o lună. Da, 2 zile. 2 zile, hai că da, dacă... 2 zile, bă. Bă, asta nici în numere nu știi și vorbești așa. Da, nu știu să număr. Îți răcești gura degeaba. Bă! Ce vii? Bă, bro, dar cum făceai din De ce, Doamne, vrei să faci? să mă bat? Să te bați? Cu tine, cu tine. Ai! Mă găsești. Bravo, hai să vezi unde m-am ascuns. Hai în cuptor. Ce ai zis? Hai la cuptor, Ce mă. ai zis? Să vii la cuptor. Acum nu mi-ai zis. M-am ascuns cu bro. Așa te cheamă, bro. Ah, Dar cui nu mi-ai zis? m-am încurcat că am un prieten în Ralu și... Și de unde e prietena asta, Taranu? De la Beli. Am sărit și nu m-au găsit. Hai să dăm să ne uităm. Hai să vedem pe... Nana. Guys, eu nu am să mai joc, că nu mă știu juca jocul ăsta, așa că eu o să renunț și vă las cu Sorna. Deci, Sorna, descurcă-te cu Și eu cred că o să las. Pentru că a trecut 9 minute și nu mai vreau să-l fac. Și am și puțină baterie. Ok. Spune-mi, pa, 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 pa. Pa! Abonați-vă la canalul ei.